Țănețaie să plăcă. Acolo, acolo, pe Lucia, acolo. Radio e. Presa zice bine, presa și televiziunea. Bine, dată pe televiziune, bine. Ați filmat, domnul, ați filmat acolo să puneți la televizor România. Judecătorii din România, care l-au lăsat o fetiță orfană de 3 luni de zile, fără lapte, fără mimica. Asta înseamnă de la România judecători, un judecător care pe mână cu polițistă comisar Lucia. Au lăsat, uitați, o fetiță de 3 luni de zile, au lăsat-o fără mamă, n-am ce să-i dau să mânce. Pentru mimica, domnul, dar rog frumos să puneți la televiziune toată judecătoria România. Din România, că au lăsat, și uitați, stai aici. Și încă o fetiță de 9 ani, vedeți? Asta e judecătoria